Bună seara, dragi spectatori! Cu ocazia începerii noului sezon al emisiunii Copiii spun lucruri trăznite, vom avea ediție specială în care copiii vor da frâu liber imaginației lor. Priviți pe invitații noștri! Dă-i volum. Îi dați mă volum. Aici. Am venit cu Paulica să ne vedem la televizor. Ca să trec tu. Ca să ne vadă lumea la televizor. Andreea, tu ce pasiune ai? Sunt pasionată de micile animăluțe. Melci, păianjeni. Dar tu știi de ce unii mergeau casă iar alții nu? Da, știu, pentru că ei mănâncă tencuiala, deci le place, și la alții nu le place și rămân fără casă. Dar știi de ce unii păianjeni au cruce pe spate? Da, pentru că ei sunt popa la păianjeni. Monica, am auzit că tu te ocupi cu igiena clasei tale. Ce este săpunul? Cum se face acesta? Păi, eu știu că săpunul se face din o travă, alnecuș și colorat cu aparele și din mai multe clăbuci la un loc. Și ce înțelegi tu prin cuvântul clăbuci? Păi, eu înțeleg prin cuvântul clăbuci niște cercuri mari sau mici, care zboară sus sau sunt mâncate de păsări. Dar, Angel, ce culoare are săpunul tău? Păi, depinde care îl cumpăr de la magazin. Al meu e roza, pentru că e gel de duș. Ciprian, am auzit că pe tine te pasionează astronomia. De ce soarele are culoare roșie dimineața și seara, iar la prânz este galben? Păi, unii oameni s-au săturat ca soarele să aibă o singură culoare și ca să mai vedem și alt soare. Și după părerea ta, cât soare există? Păi, fiecare planetă are câte un soare, nu-i așa? Că este normal. Tina, am auzit că tu știi foarte multe despre plante. Ce este plopul? Păi, plopul este o viețuitoare din lemn. Acesta este de mai multe feluri? Da, unii au nas ascuțit și mustasă, iar alții pere și trompă. Și mai știu și altceva. Ce? Plopii se trag din dinozauri, iar noi din elefanți păroși. Știi să-mi dai un exemplu? Da, tata, ele mare și păros. Dar, Virgil, ție-ți plac plopii? Da. Atunci ești prietenul meu. Dar veverițele? Da, pentru că sunt drăguțe. Mie nu-mi plac veverițele, deoarece dau noaptea muzica prea tare. Mihai, am auzit că părinții tăi lucrează la o fabrică mare de făcut parfum. Ce este parfumul? Păi, parfumul se face din apă, dop și praf. Nu e adevărat. Parfumul este un sconx care miroase frumos. Dar tu știi ce-i sconxul? Normal. Tu crezi că vorbeam dacă nu știam? Este o sticluță cu 5 albe pe spate care împrăștie parfum pe o rază de 10 metri. Nu-i așa? Stați puțin, vouă ce parfum vă place? Parfumul din scroanță de crocodil care se găsește în Togo. N-am auzit o asemenea prostie. Parfumul se face din polen de plante verzi. Mai taci! Adina, am auzit că pe tine te pasionează istoria. Cine au fost strămoșii noștri? Dracii și romanii. Cum adică dracii? Păi și la început erau doar draci pe teritoriul țării și țara se numea Draci. Și când au venit romanii s-a numit Dracia romani. Ei, uite așa, s-au amestecat și am rezultat și noi.
Și ce mai știi despre istoria românilor? Păi mai știu că Ștefan cel Mare avea războaie cu Mihai Viteazu și Vlad Țepeș. Și știi de ce se numea cel Mare? Normal, era înalt ca un braț și gras ca un butoi. Andra, am auzit că și ție îți place istoria. Cine a condus Dacia? Păi au fost mai mulți. Decebal, Coșbuc sau Băsescu? Decebal. Bravo, de unde ai știut? Coșbuc, fi poet, n-are carnet. Băsescu are șofer și numai Decebal a mai rămas. Virgil, tu ce Dacia conduci? Nu conduc pentru că am șofer. Eu sunt minoră. Sabrina, am auzit că ție îți place economia, un lucru foarte interesant la vârsta ta. Ce este aceasta? Păi, economia înseamnă să-mi mai cheltuim salariul ca să-l punem la bancă. Cheltuim numai din ciubucul care mi-l dă șeful. Dar de ce să punem banii la bancă? Păi, mi-a spus tata, că i-a spus bunica, că i-a spus unchiul, că mama știe codul de la seif. Georgiana, am auzit că tu te uiți foarte mult la desene animate. Ce desene îți plac? Păi mie îmi plac desenele cu animăluțe mici, drăguțe și haioase. Și ce crezi tu că înseamnă cuvântul haios? Păi știi, când îți faci preza cu gel, îți dă în toate părțile, când te îmbraci la modă. E asta. Și mai exact ce desene urmărești? Păi acele de pe carton cu Tom și Jerry, că sunt amuzanți, mai ales când se bat cu ouă. Beleluș. Dar știi să-mi spui și o poezie? Da. Morcovelul cu codiță a crescut în grădiniță și mămica l-a luat și la ciorbă l-a tocat. Toc, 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 ciorba e pe foc, pentru a mea fetiță de la grădiniță. Diana, ce sunt cabanierii? Cabanierii sunt niște cabanoși foarte buni la gust. Și cabanoșii ce sunt? Cabanoșii sunt niște legume lungi mari. Nu e adevărat. Cabanoșii sunt oamenii care trăiesc la munte în cabană. Dar nu este adevărat. Cabanoșii sunt oamenii care stau la cabană la munte. Și ce sunt legumele? Păi legumele, cred eu, că sunt niște vitamine precum leguma vitamină A, leguma vitamină B. Dar știi să-mi spui și ce sunt vitaminele? Normal! Vitaminele este ciocolata albă sau neagră, dulce sau amară. Dar știi de ce s-a inventat ciocolata albă? Normal! Ciocolata albă s-a inventat ca să se murdărească și negrii la guriță. Și cine a inventat-o? Eu am inventat ciocolata, nu știai? Și ce ingrediente ai folosit? Ne poți spune și nouă? Sigur că vă zic. Apoi am folosit 5 caiete, 5 lumânări de tort, 4 linguri de nisip și am colorat-o cu acuarela. Sărina, am auzit că tu ești o fire emotivă și că plângi foarte mult. De ce? Păi nu vi se pare normal? Eu plâng ca să nu râd. Și ce sunt lacrimile? Lacrimile sunt atunci când creierul transpiră și transpiră, pentru că trebuie să gândească și el și transpirația este prin ochi. Și ai gustat vreodată vreo lacrimă? Da, normal. Sunt foarte, foarte dulci, ca niște cireșe amare. Dar tu acum de ce nu plângi, că gândești? Păi da, gândesc, dar întrebările acestea sunt foarte ușoare pentru mine. No bine, copii, vă las cu toate trăzneile voastre. La revedere, ne revedem joia viitoare. Pe volum, pe volum.